kamata okota shuka mbaka chini teke danzungusha kunitumiza akavunka tot sacul moș Crăciun. Ce sac boss, asta l-am mâncat pe moș Crăciun. Hei, eu zic băiete, nu mai tine moș Crăciun, că l-am mâncat Tatiana. Când aștepți să vină colindătorii cu capra, iar ei apar ca bulangii cu berbecul. Nu intră în casă așa, nu murdări în casă! Păi dacă afară plouă, în loc să nimă, moșul normal că are groză pe picioare. Kamata okota shuka mbaka chini teke danzungusha. Așa arată Grinch în România după ce a vrut să le fure bradul din robotul românii. Moș Crăciun după ce s-a îmbătat. Moșule, dar unde pula mea ai lăsat mărenii? Fie vreme gândirea, nouă nu ne pasă, că dacă ține-n cont de ea, face caca-n casă. Fă-l-a băta în casă, nu la mine. Mă scos afară din casă, cu poliția, uite cu bagaje, dar eu nu plec. Să vină mascații, că eu am aproape 3 ani cu ea. Ce face moș Martin când găsește o mașină de spălat în pădure? Își spală șuba în pula mea, tu ce credeai că face? Cine știe să traduce? Era o întrebare retorică, că nimeni nu înțelege dialectul rom, ales pe care îl folosesc ăștia. Ăștia cred că au dușmănie mare pe Bacău, nu? Durgole, că durgolau, tare, că durgolau, durgole, că durgolau. Baga mea și gura ta cu durgolau, mătii cu tot. Împodobește, mamă, bradul. Că instalațiile le avem, le-au adus ăștia de la milie.